pește de mar, și sunt alea întâmple, de două ruși, inima și sufletul se umple. Și cât de viu se aprinde el, noși care sară, spre umbra negrului castel, când iau se apară. Și pas cu pas pe urma ei, alunecă în oraie, se sunt cu vecile suflei, în mreajă de văpaie. Și când în pas se întinde drept, copila să se culce, de-atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Și din oglindă lumâniș, pe trupul se revarsă, pe ochi mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu sus, întrebă în oglindă, căci o urma adânc în vis, de suflet să se prindă. Iar ea vorbind cu el în somn, opținele Domn, de ce nu vii tu? Vină! Comori în jos cu cea pământ, alinecând pe rază, pătrune casă și gând și viața lumează. El a sunat trebărător, se aprindea matare și s-a aruncat cu gemător, se cufunda în mare. Și apa unde a fost căzut, în cer se rotește și din adâncul crescut, cu mânul până crește. Ușor pe marginea ferestre și ține mâna într-o iară într-o nacu treiste. Părea un tânăr văzut cu păr de aur moale, în lună giunse de not pe umerele goale. Iar umbra feței s-a gândit pe altă caliceală, un om frumos cu ochii plini ce scânte în afară. Deci seara mea veni cu greu ca să-ți urmezi chemarea, iar ce rolește tatăl meu și mumă e mare. Ca în cămara ta să vin, să te privesc în toate, am coborut mai rău să vin și m-am născut din alte. O vină, dorul meu nespus, și lumea ta o lasă, eu sunt un ceapă pe de sus, iar tu să fii mireasă. Colo, palate de mărgean, te-i duce viață multe și tu de tine o să asculte. O, ești frumos, cum ai vis, un înger se arată, n-ai o pe țara, te deschis, n-ai merge niciodată. Străin
Ridică-o